Versiunea 2 a aplicației Matrisc aduce noi funcționalități și îmbunătățiri la nivelul interfeței grafice, a funcțiilor și mecanismelor existente în versiunile anterioare, facilitând introducerea datelor, vizualizarea rezultatelor analizelor și generarea documentelor aferente analizei de risc. Față de versiunile anterioare, Matriz V2 include următoarele funcționalități principale: utilizarea unui username pentru autentificare, listă predefinită conținând prestatorii de servicii de securitate avizați de IGPR, set actualizat de șabloane de raport de evaluare, versiune îmbunătățită a editorului de șabloane, care permite identificarea variabilelor utilizate în șablonul curent, precum și variabile suplimentare, funcția de export a șabloanelor, posibilitatea selectării matricei plauzibilitate-consecințe utilizată la determinarea riscurilor. Previzualizarea raportului de evaluare pentru afișarea conținutului raportului în paralel cu editarea sau actualizarea datelor referitoare la analiză, precum și verificarea gradului de completare a raportului. Previzualizarea grilei de evaluare cu scopul de a urmări rezultatul grilei și măsurile propuse. Mecanisme de import și asociere documente la analiză și previzualizare documente încărcate. Listă extinsă de imagini care pot fi inserate în raport și previzualizare imagini încărcate. Mecanism optimizat pentru afișarea și efectuarea analizei de impact. Zone de securitate predefinite. Evidențierea scenariilor care au asociate riscuri. Anexă cu distribuția riscurilor curente și reziduale pe matricea de riscuri. Meniu de setări analiză, care permite modificarea asocierilor dintre categoriile și sursele de amenințare, editarea chestionarelor și a răspunsurilor și selecția configurației matricei pentru determinarea riscurilor. Meniu statistici analiză, pentru vizualizarea statisticilor pentru analiza curentă, și vizualizarea distribuției riscurilor curente și reziduale pe diagrama plauzibilitate-consecințe. Prin intermediul noilor funcționalități, Matriz V2 își propune să vină în continuare în sprijinul evaluatorilor de risc și specialiștilor în securitate, constituind un instrument util și eficientizând activitatea de analiză de risc la securitatea fizică. Pentru detalii privind modul de achiziționare sau testare a aplicației Matriz V2, puteți să ne contactați prin e-mail la adresa matrisca@onesolutions.ro sau la numărul de telefon 021 252 7665. Fii profesionist, alege Matrisc!